În timpul acesta, corul, vă rog să veniți și fanfara ca să putem să lăudăm pe Domnul. Să-și ia locurile. Cerul și pământul, ne spune cuvântul, vor pieri. Un lucru rămâne peste timp și lume pe veșnic. Mi-a fost dăruită cu sânge zdrobită la calvar. N-are asemănare sub întregul soare să o dea. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia nici când nu pierde. Vremuri de prigoană se strecoară iarăși pe pământ. De Elia sfântă nu a fost silită pe nisip. Unde a fost vestită, ea a fost primită ca un dar. În inimi păstrată și la alții dată ca un jar. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia nici când nu pierde. Cine o împlinește, fericit trăiește tot mereu. Și-n clipele grele îi dă mângâiere Dumnezeu. Ea ne este harul, ne aruncă amarul și ne dă. Prin credință în Domnul, o viață în ceruri veșnică. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia nici când nu pierde. Ea mereu ne învață și ne dă povață să trăim. Calea ne arată, jertfa Domnului s-o prețuim. Nu-i carte în lume care să te îndrume spre Iisus. Ea te luminează și îți dă viață în cerul sus. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia nici când nu pierde. Slăvit să fie Domnul pentru Evanghelia Domnului Iisus Hristos. Este putere în Evanghelie. Nu este rușine nouă de Evanghelia lui Hristos? Este cineva în locul acesta? Este vreun tânăr care se rușinează de Evanghelia Domnului Iisus? Apostolul Pavel a spus mie, nu mi este rușine de Evanghelia lui Hristos, pentru că ea este puterea lui Dumnezeu. Și mă rog această Evanghelie în dimineața aceasta să lucreze. Mă rog în această dimineață ca Dumnezeu să mântuiască în locul acesta. Dacă sunt tineri în locul acesta care încă n-au făcut legământ cu Dumnezeu, cu Domnul Iisus Hristos, mă rog ca Duhul Sfânt să-i cerceteze în dimineața aceasta și să facă decizia cea mai importantă a vieții de a alege pe Domnul Iisus Hristos. Să ne rugăm, fraților, ca Dumnezeu să folosească pe fratele Leonard în dimineața aceasta, care este cu noi, Domnul să-l binecuvinteze. În vestirea cuvântului și să cerem ca Dumnezeu să lucreze în inima tineretului în mod special.
a fost invitat special pentru tineri, însă și pentru noi cei bătrâni. Să ne rugăm ca Dumnezeu să-l folosească la maximum în această dimineață, ca să primim mântuire cei care nu suntem mântuiți, să primim vindecare cei care suntem bolnavi. Dumnezeul nostru este un Dumnezeu puternic. El poate face toate aceste lucruri. Haideți să intrăm într-o rugăciune cerând Domnului ca El să facă lucrul acesta. Amin. Doamne, venim înaintea Ta în aceste momente din nou și îți mulțumim pentru Evanghelia Domnului Iisus Hristos. Îți mulțumim, Doamne, pentru că Tu ești acela care prin Evanghelie ne-ai mântuit, Doamne. Cuvântul Tău are putere și mă rog ca în această dimineață, Doamne, să facem lucrul Tău, să fie Doamne, să ne vezi de voi la această dată, să ne binecuvântezi, Doamne, pe care Leonard, care va medita cu Dumnezeu. Doamne, te slăvesc pe tine, Doamne, te laud, Doamne, te mărești, te înalți, îndură-te, Doamne, și binecuvântă biserica aceasta tare, binecuvântă, Doamne, pe cei bătrâni, binecuvântă, Doamne, pe cei care sunt răi. Avem nevoie cu toții de tine, avem nevoie cu toții de tine, să ne ascultăm. De aceea, Doamne, cere credință, prezența Ta, Doamne, să ne fie. Cere, Doamne, ca Tu să ne ună undeva, înțelepciunea Ta, să ne pregătești, Doamne, pentru întâlnirea Ta. Binecuvântă-ne, Doamne, cu pacea Ta și grața Ta. Arată, Doamne, te laud pe tine, Doamne, și te slăvești. Rămâi, Doamne, la Vă rugăm să ocupați locurile. Este o bucurie să fim în casa Domnului, chiar dacă afară este frig. Anul trecut se spunea că facem istorie, am făcut istorie cu frigul, însă se pare că și anul acesta îl facem. Ascultam news-ul dimineața aceasta și ieri și spunea că de 140 de ani nu a fost așa de frig. E Michigan. De unde vine frigul? De la Dumnezeu. De unde vine ploaia? De la El. Ne place, nu ne place, trebuie să mulțumim Domnului pentru toate lucrurile. Și mulțumesc Domnului că foarte mulți frați au avut curajul să vină pe frigul acesta la biserică. Domnul să vă binecuvinteze. Însă vă rog să fiți atenți când conduceți. Când veneam dimineață pe Nainifor, am văzut un accident, erau 3 mașini lovite, expresul pare că e uscat, însă e black ice, so drive cu grijă, slow down, pentru că vrem să ajungem cu bine la biserică și vrem să ajungem cu bine și acasă, amin? Să ne rugăm în continuare ca Dumnezeu să binecuvinteze această dimineață. Dumnezeu să folosească pe frații care vor face o slujbă, la cântat, la predicat, orice slujbă să fie sub influența Duhului lui Dumnezeu. De aceea aș vrea să dau loc tinerilor care s-au pregătit să laude pe Domnul cu o cântare, Domnul să binecuvinteze, după care se pregătește fanfară să laude pe Domnul, urmată de cor. Și zic ca Domnul să binecuvinteze pe toți. Amin. Chiar sub aripa ta de furtună mă ascunzi, mâna ta mă atinge și îmi dă libertatea prin har să trăiesc, nici nu pot să exprim cât te doresc. Inima mea îți spune iubire, inima mea îți dă mulțumire, inima
Rog tinerii biserici să pregătească să-L dăm pe Domnul cu o cântare. M-am bucurat de cântarea corului, ce frumos întreabă. Cine este acesta? Cine este acesta de îl ascultă și vântul și marea? Cine este? Este Iisus Hristos. Este Fiul lui Dumnezeu, care a făcut toate lucrurile și toate îi se supun Lui. Cu cât mai mult noi, fraților, trebuie să ne supunem Domnului Iisus Hristos. Și mă rog ca Domnul să ne ajute ca să fim niște oameni supuși voii Lui pentru totdeauna. Ascultăm această cântare, în timpul acestei cântări rog ca să se facă colecta duminicală. Amin. Prezența divină, ajută-mă să înțeleg cât de frumos ne-ai creat pentru tine, speranță mi-ai dăruit. Toată închinarea, toată adorarea, ție-ți dăruiesc, o Domnul meu, căci numai Tu ești veșnic, numai Tu ești vrednic, Doamne, numai Tu ești minunat. Rege etern, ce domnești sus în ceruri, la dreapta lui Dumnezeu. În umilință venit ai în lume, din dragoste te-ai jertfit. Toată închinarea, toată adorarea, ție-ți dăruiesc, o Domnul meu, căci numai Tu ești veșnic, numai Tu ești vrednic, Doamne, numai Tu ești minunat. Cum să înțeleg cât i-a costat să ierți de plin al meu păcat? Cum să înțeleg cât i-a costat să ierți de plin al meu păcat? Toată închinarea, toată adorarea, ție-ți dăruiesc, o Domnul meu, căci numai Tu ești veșnic, numai Tu ești vrednic, Doamne, numai Tu ești minunat. Toată închinarea, toată adorarea, ție-ți dăruiesc, o Domnul meu, căci numai Tu ești veșnic, numai Tu ești vrednic, Doamne, numai Tu ești minunat. Numele Lui este minunat, slăvit să fie numele Lui. Acum aș vrea să ne pregătim să ascultăm cuvântul Domnului. Să ne rugăm pentru fratele Leonard. Noi știm că este un predicator bun, fratele Leonard, de-aia a venit de la Seattle. Am întrebat că de unde vine, de la Seattle, de la California și o spus că de la amândouă. Însă toți predicatorii buni, fraților, au nevoie de rugăciunile noastre.
Apostolul Pavel și el era un mare predicator, bun predicator, însă el spunea, rugați-vă pentru mine ca ori de câte ori îmi deschid gura să mi se dea ușă de cuvânt. Că una este când spunem noi sau alta este când Dumnezeu ne inspiră. De aceea să ne rugăm ca în dimineața aceasta Dumnezeu să-L inspire pe fratele Leonard. Inimile noastre să le pregătim la cuvântul Domnului. Să avem aceea atitudine care a avut-o oamenii din casa lui Corneliu. Ei erau acolo adunați ca să vadă ce are Dumnezeu să le spună. Doamne, ajută-ne ca să avem aceeași atitudine, să vedem ce vrea Dumnezeu să ne spună în dimineața aceasta. De aceea să ne rugăm ca Domnul să-L binecuvinteze și Domnul să-L întărească în vestirea cuvântului Lui. Amin. Iubiți frați și surori, este o bucurie deosebită în această dimineață atât de frumoasă, însorită, luminoasă, soarele de sus, zăpadă de jos, frigul care ne trezește de-a binelea, să fim împreună în casa lui Dumnezeu. Mulțumesc din toată inima bordului pastoral, fratelui Steve, care m-a invitat, totodată fratelui Mike, care m-a primit în casa dânsului. A fost cald azi noapte, apă caldă am avut, suficientă, și cei care ați locuit în România știți ce înseamnă să nu ai apă caldă, mai ales pe vremea aceasta. De aceea suntem plini de mulțumire pentru aceste lucruri care par atât de simple, dar care majoritatea din lume nu le are. Și binecuvântăm pe Dumnezeu că El a rămas și rămâne purtătorul nostru de grijă. Amin. Iubiților, primiți salutări sfinte din partea Bisericii din Seattle, din partea pastorului nostru Vasile Antemie, împreună cu întreg bordul pastoral. Totodată salutări sfinte din partea Bisericii din Los Angeles, de la fratele Lazar Gog, care suntem bucuroși să mulțumim Domnului și să raportăm că se simte din ce în ce mai bine. Deja predică fratele din nou, încă este un pic obosit, dar slăvit să fie Domnul că la 60 de ani arată bine și Dumnezeu să-L întărească în continuare în vestirea Evangheliei și orice forță a celui rău care este împotriva dânsului să fie dărâmată și Evanghelia să propășească în continuare. Amin. Mulți mă întreabă, frate, dar de unde ești? Din Los sau din Seattle? Și le spun răspunsul real, că sunt din Seattle temporar repartizat la Los Angeles pentru o vreme scurtă. De aceea sunt bucuros ca să slujesc împreună cu frații și din comunitatea din Seattle și din comunitatea din Los Angeles. Primiți salutări sfinte și din partea familiei, salutărul frumos generic și din nord și din sud este Maranata, Domnul nostru vine. Și împreună cu toții suntem bucuroși să exprimăm și să spunem, vino, Doamne Iisuse, amin. Am avut o părtășie deosebit de frumoasă cu tinerii aseară, m-am bucurat de copiii bisericii și din comunitatea locală și din alte comunități. Mă bucur că aveți un grup atât de pregătit, dedicat, care iubește pe Domnul, care își pun întrebări serioase despre viață, întrebări serioase despre Dumnezeu din Cartea Sfântă. Bineînțeles, aseară am vorbit mai mult în limba engleză. În dimineața aceasta voi vorbi mai mult în limba română, but we'll be having just a wee bit of English also there. De aceea, haideți împreună cu toții să ne ridicăm în picioare și să deschidem Sfânta Carte la un psalm al lui David, psalmul 6, care îl voi citi în limba română, începând cu versetul 1 până la versetul 10 inclusiv. Cei care aveți Sfânta Carte la dumneavoastră, vă invit respectos ca să o deschideți. Știu că se proiectează sus pe perete, dar asta nu însemnează că nu trebuie să venim cu Cartea Sfântă la adunare și dacă o avem, nu înseamnă că o putem lăsa jos pe bancă. Este bine să ne uităm în ea, să folosim cât de multe din sensurile noastre naturale date de Dumnezeu pentru a înțelege și pentru a pricepe acest cuvânt atât de frumos al lui Dumnezeu. Repet, Psalmul 6, începând cu versetul 1
până la versetul 10 inclusiv. Cuvântul Domnului spune în felul următor: Doamne, nu mă pedepsi cu mânia Ta și nu mă mustra cu urgia Ta. Ai milă de mine, Doamne, căci mă ofilesc. Vindecă-mă, Doamne, căci îmi tremură oasele. Sufletul mi-e îngrozit de tot. Și Tu, Doamne, până când vei zăbovi să Te înduri de mine? Întoarce-te, Doamne, izbăvește-mi sufletul, mântuiește-mă pentru îndurarea Ta, căci cel ce moare nu-și mai aduce aminte de Tine. Și cine Te va lăuda în locuința morților? Nu mai pot gemând. În fiecare noapte îmi stropesc așternutul și îmi scald patul în lacrimi. Mi s-a subt fața de întristare și am bătrânit din pricina tuturor celor ce mă prigonesc. Depărtați-vă de la mine, toți cei ce faceți răul, căci Domnul a auzit glasul plângerii mele. Domnul îmi ascultă cererile și Domnul îmi primește rugăciunea, slăvit să fie Domnul. Toți vrăjmașii mei vor fi acoperiți de rușine și cuprinși de spaimă. Într-o clipă vor da înapoi, acoperiți de rușine. Amin. Haideți să închidem ochii, să plecăm capul și mă voi ruga Domnului. Doamne, iată-ne în dimineața aceasta înaintea prezenței Tale. Te binecuvântăm că și în această zi Te-ai dovedit pentru noi prin cuvântul Tău cel Sfânt ca un Dumnezeu al prezenței, că acolo unde poporul Tău se adună în numele Tău cel Sfânt, Tu ești în mijlocul lor. De aceea binecuvântăm prezența Ta în mijlocul nostru. Îți mulțumim din toată inima căci ne-ai ascultat rugăciunile noastre. Îți mulțumim din toată inima căci ai primit cântările noastre și gândurile noastre când s-au adresat înspre Tine. Doamne, n-avem altă nădejde în lumea aceasta, n-avem altă speranță în lumea aceasta. Ești scutul nostru, ești tăria noastră, ești totul pentru noi. N-avem unde să venim decât la mila și la îndurarea Ta și fața Ta să o căutăm. De aceea și în dimineața aceasta, fața Ta am căutat-o și o căutăm în continuare. Te rugăm în continuare în dimineața aceasta, lasă-te găsit de fiecare care este în locul acesta. Cuvântul Tău s-a deschis în auzul urechilor noastre. Te rugăm din toată inima, binecuvântă acest cuvânt pentru fiecare din noi. Vorbește-ne prin acest cuvânt, învață-ne prin acest cuvânt, îndreaptă-ne prin acest cuvânt, încurajează-ne prin acest cuvânt și ajută ca cuvântul Tău deschis în inima noastră să producă mult rod pentru gloria numelui Tău, pentru mințirea noastră în har și pentru mântuirea noastră. Și noi Te slăvim, Te binecuvântăm și Te cinstim pe Tine, Tată, Fiu și Duh Sfânt, de acum și în veci de veci. Amin. Iubiților, în dimineața aceasta, un subiect la care aș dori ca să medităm, ca și popor al lui Dumnezeu, este un subiect al cărui nume este foarte neînțeles în lume. A devenit acest termen despre care vom vorbi în această dimineață un termen deosebit de vag și abuzat. Se vorbește despre acest subiect și de cei necredincioși, se vorbește despre acest subiect și în religiile orientale și nu este înțeles de ei și din nefericire acest subiect de multe ori, chiar în biserică, între poporul Domnului, nu este înțeles într-o formă biblică reală. Și anume, termenul este
spiritualitate. Astăzi, când folosești termenul de spiritualitate și auzi pe doi asiatici vorbind de spiritualitate, spune că există spiritualitate chiar în budism. Vorbești cu doi indieni și vor spune că milioanele lor de Dumnezei și forma închinării lor este o practică a spiritualității. Și oamenii sunt confuși atunci când îi întrebi: ești o persoană spirituală? Chiar cursuri în facultate cu profesori deosebit de liberali, fie că sunt agnostici un pic înspre a crede ceva, spun că chiar în faptul de agnosticismul lor sunt spirituali în gândire și în practicare. Ce înseamnă spiritualitate? Venim la biserică și la fel, Biserica Domnului Româno-Penticostală vine și am vrea ca să credem că suntem spirituali. Suntem persoane care iubim pe Domnul și avem o legătură cu Dumnezeu. Și fiecare din noi avem felul nostru de a ne exprima spiritualitatea. Și pentru unii, spiritualitatea însemnează a nu zâmbi. Asta e spiritualitate. Pentru alții, spiritualitatea însemnează o altă formă externă. Și dacă nu ai forma aceasta externă, you're just not spiritual. Pentru unii, spiritualitatea însemnează that you have to raise your hands when you sing. If you don't raise your hands, you're just not in the spirit, man. Pentru alții sunt anumite cântări. Cântarea aia e o cântare spirituală. Cântările celelalte nu sunt spirituale. De aceea, în dimineața aceasta, pentru că acest subiect este puțin înțeles și puțin medităm asupra acestui subiect, deși ar trebui mai mult, am dorit împreună să ne uităm în cuvântul lui Dumnezeu, în textul nostru, și să învățăm de la o persoană care știm că a fost o persoană spirituală. De fapt, această persoană, în Vechiul Testament, a dus de Sfinții Apostoli și de Mântuitorul Iisus Hristos. Chiar în Noul Testament, este o persoană despre care se vorbește de spiritualitate. Persoana aceasta nu este altcineva decât King David. Anybody ever hear of King David? King David was an artist. A compus. This guy was a prayer maker. And the Psalms are both songs and prayers. Psalmii sunt și cântări și rugăciuni. Majoritatea din psalmii care avem au fost compuși de omul spiritual, de împăratul David. Unele din acești psalmi au fost compuși de David când era tânăr. Psalmul 19 vorbește despre experiențele lui când păștea oile tatălui său. Poate 10, 12, 14 ani, 16, 17 ani. Psalmul 8
când privești cerurile, lucrarea mâinilor tale, luna și stelele pe care le-ai făcut, îmi zic, ce este omul să te gândești la el? Și fiul omului ca să-l bagi în seamă. L-ai făcut cu puțin mai prejos decât Dumnezeu și l-ai încunat cu slavă și cu cinste. I-ai dat stăpânire peste toate lucrările mâinilor tale. Oile și boi la oaltă, fiarele câmpului, păsările cerului și peștii mării. Doamne, Dumnezeul nostru, cât de minunat este numele Tău pe tot pământul. Psalmul 19. O zi istorisește alteia, fără glas și fără vorbe. Ce? Prezența lui Dumnezeu. You see, this is a kid who looks at life and sees God in life. Este o persoană care atunci când se uită afară și 30 below zero, vede soarele și are o legătură cu Dumnezeu. David este persoana care nu are nevoie de încălzire pentru a fi spiritual. Mașinile noastre, la temperatura aceasta, cam tușesc dimineața și au nevoie de încălzire. Și cred că majoritatea dumneavoastră, ca și fratele Mike, înainte de a intra în mașină, cineva a ieșit afară și a pornit mașina și a dat drumul la căldură. De multe ori noi, penticostalii români, pentru a fi spirituali avem nevoie de încălzire. Și avem nevoie ori de o cântare, avem nevoie de altceva. Dar Apostolul Pavel spune că bărbații trebuie să ridice mâini curate nu după primele 4 cântări, ci în orice loc și la orice vreme, fără mânie. Vedeți, David qualifies as an expert in spirituality. A fost expert de tânăr pentru că a avut această legătură cu Dumnezeu. A avut capacitatea de a se conecta cu Dumnezeu pentru că în viața lui nu a existat niciodată o deconectare cu Dumnezeu și dacă cumva a fost o deconectare, iar a compus o cântare și o rugăciune și l-a rugat pe Dumnezeu să nu-l părăsească și, Doamne, nu lua Duhul Tău cel Sfânt de la mine. Psalmul 51. Why? Because spiritualitatea autentică este mult mai mult decât o formă exterioară, deși include anumite aspecte exterioare. Dar acestea întotdeauna sunt secundare și provin din atitudinea profundă internă a inimii. De aceea, în dimineața acestei zile, uitându-ne în acest psalm, psalmul 6, aș dori ca să medităm la un subiect important și anume, cum arată spiritualitatea adevărată, autentică. You want to be a spiritual person? All right, it's good. But what does that look like? Nu după teoria hindușilor, nu după teoria musulmanilor, ci după gândul lui Dumnezeu, după instrucțiunile care le avem în Cartea Sfântă a lui Dumnezeu. Și vom vedea că spiritualitatea adevărată, autentică, este ceva deosebit de frumos care ne eliberează. Ne eliberează de falsități, ne eliberează de presiunea de a fi cine nu suntem.
Iubiților, we love David because David's one of us. În orice circumstanță prin care am trece în viață, fie extaz, fie depresie, fie criză, fie păcat, putem să ne uităm în cartea profetului Samuel, care este narațiunea în spatele psalmilor, și putem să vedem că și David pe acolo a trecut. De aceea, uitându-ne în acest psalm, Psalmul 6, haideți să vedem câteva detalii despre cum arată o viață spirituală adevărată. În primul rând, o viață spirituală adevărată, o spiritualitate autentică, întotdeauna este realistă și sinceră în ce privește prezentul. To be truly spiritual, you have to be honest with what's going on right now. You cannot be spiritual if you're not ready to open up. And opening up is extremely difficult. A te deschide și a admite ce se întâmplă la ora actuală, în viața ta, în casa ta, în familia ta, la serviciul tău, la școala ta, ce se petrece în mintea ta, este deosebit de greu. Și ca atare avem tot felul de forme de a ascunde. We like to play hide and go seek, but we don't like to be sought out. We don't like to be found. Și ca atare avem tot felul de măști care punem pe față ca alții să nu vadă ce se întâmplă cu noi. Am învățat aceste obiceiuri de copii mici. Când am încercat să ne deschidem și ori am fost disciplinați, ori am fost ridiculed. How do you say that in Romanian? Așa. It's a tongue twister for me there. Și oamenii nu ne-au primit și ca atare am spus, știi ce, nu mai mă deschid niciodată. Pentru că m-am deschis și am primit o palmă. Pentru că m-am deschis și n-am fost înțeles sau înțeleasă. David este omul care nu a lăsat experiențele vieții lui ca să îl oprească în a fi o persoană care este realistă în ce privește prezentul. Observați cuvintele psalmistului David în rugăciunea și în cântarea lui către Dumnezeu, care a fost pentru publicare. A fost o rugăciune privată, dar vorbind sub inspirația Duhului Sfânt. A fost pentru publicație. Și spune în felul următor, versetul 6, în fiecare noapte îmi stropesc așternutul, îmi scald patul în lacrimi. A plâns vreodată cineva noaptea datorită circumstanțelor din viață? Și eu am plâns. Dar înainte de a învăța spiritualitatea adevărată, am plâns, dar nu am spus Domnului, Doamne, în fiecare noapte mă culc cu ceva în gât, că mi este amară inima, mă doare și plâng.
Știi cum a fost rugăciunea mea către Dumnezeu înainte de a învăța de la David din Sfânta Carte Spiritualitatea Adevărată? Doamne, îți mulțumesc pentru toate lucrurile, pentru această zi. Ai milă de mine, Doamne, și cam în stilul acesta. Un stil penticostal veritabil, dar nu spiritual. I didn't go deeper than that and open myself to God. Nu am mers mai departe să mă deschid cu adevărat, să-i spun Domnului exact ceea ce simt în viața mea. Iubiților, și dacă în cămăruța mea, în rugăciune, n-am făcut-o. La ora de rugăciune la biserică, n-am făcut-o nici atât. Pentru că m-au auzit frații. Și dacă n-am făcut-o nici acasă și nici în biserică, în mașină, I doubt it. Și ce se întâmplă? Mergem prin viață și credem că totul este ok și credem că suntem spirituali. Versetul 6 spune, nu mai pot gemând. Nu mai pot gemând. Oare când s-a întâmplat aceasta? Oare atunci când, după ce a omorât pe filistean, iubind pe Dumnezeu, având frică de Dumnezeu, făcând tot ce este bine înaintea lui Dumnezeu, Saul încearcă pe nerepetate rânduri să-l omoare. Și David se gândește, Doamne, dar stai un pic. N-am fugit eu, n-am avut eu curaj, nu m-ai ajutat tu, n-am învins filisteanul acesta, nu am căutat să iau tronul lui Saul niciodată, Doamne. Nu eu am cerut să fiu uns împărat, Doamne, și dacă mai uns împărat, de ce mă omoară omul acesta? De ce îmi caută viața? Doamne, m-a întins o cursă să omor pe filisteni și am adus ce a cerut din partea filistenilor. Și mi-a dat pe una din fetele lui, acum ginele împăratului. Știu că nu-i lucru ușor să fii ginele împăratului, dar și ca ginele împăratului, tot caută să-mi ia viața. Și mă duc acasă și Saul își trimite oamenii să mă omoare și moartea mea era hotărâtă. Doamne, sunt prieten cu fiul lui, cu Ionatan, mă înțeleg tare bine cu el. Încerc să explic și lui și parcă nu mă crede. Și, Doamne, mă culc seara în pat și nevasta îmi spune, David, de seară, dacă cumva adormi, ești terminat. Și trebuie să fiu scos afară ca un fugar. Doamne, mă duc. Nu iau nevasta cu mine. Doamne, mă duc și nu-l conving pe prietenul meu cel mai bun să vină cu mine. Pe cel care era inima mea și pe cel care era viața mea. Mă duc ca și fugar. A ajuns în casa lui Dumnezeu, David, în zilele următoare și a ajuns înaintea preoției. Și acolo oare cum a arătat rugăciunea lui? Acolo oare ce a găsit? Hrană, a găsit sulița lui David, a găsit pâine și a găsit protecție. Și apoi știți câți ani a petrecut în pustiu? Cel puțin 10 ani de zile. Era fugar în pustiu. Împăratul, băiatul cu părul balai, care a făcut, he did everything right. Do you get it? I mean, it's one thing when you goof. It's one thing when you don't do it the way you should have done it and you blow it. David didn't blow it.
și strigă în psalmul acesta: Doamne, până când? Înțeleg 1 an, înțeleg 2, înțeleg 3. Înțeleg, Doamne, mi l-ai dat în mână și m-am temut de Tine să-l ating. Și am strigat către el și s-a mărturisit și a spus: Fiul meu, Davide, tu ești mai bun decât mine. Și l-a ținut puțină vreme, după care iară încearcă să-mi ia viața. How do you go to bed? Știind că te bârfește, știind că nu te înțelege, știind că spune tot felul de lucruri rele împotriva ta și nici nu ai dreptul să te aperi. Cel puțin lasă-mă să stau înaintea tribunalului lui Israel și să le explic clar și categoric că nu sunt vinovat de păcatul de complot împotriva împăratului. No such luck, David. Stai liniștit acolo și roagă-te lui Dumnezeu. Și parcă Dumnezeu și cerul este de aramă și nu este deschis. Ei, dar David tot a păstrat spiritualitatea lui în viața lui. Now can you see în contextul în care scrie: în fiecare noapte îmi stropesc așternutul și îmi scald patul în lacrimi și nu mai pot gemând. De ce? Iubiților, pentru că pustiul pentru David a fost o facultate. Prezentul lui David în pustiu, prezentul în rugăciunea din Psalmul 6, este facultatea lui Dumnezeu pentru pregătirea caracterului împăratului. Nu știu dacă David ar fi fost David dacă nu petrecea 10 ani cel puțin în pustiu ca și fugar. That's humbling. Când Dumnezeu pregătește un împărat, nu-l poate pregăti până când, deși este atât de bun, nu-l zdrobește. Zdrobește. Tinerii care sunt zdrobiți, care au parte de o binecuvântată școală a smereniei, care se supun părinților, and it's a humbling thing, după o oarecare vârstă să te supui părinților, beneficiază de școala smereniei lui Dumnezeu. De multe ori chiar nu înțelegi. Adulții care se lasă sub mâna puternică a lui Dumnezeu vor fi înălțați la vremea hotărâtă de Dumnezeu, dar înainte de a fi înălțați, ce trebuie să facă Dumnezeu cu noi? Să ne învețe școala binecuvântată a smereniei. David spune în versetul 7, mi s-a subt fața de întristare. Eu cred că acest psalm este un psalm al vieții lui David matură. Pentru că după perioada de smerenie, David iasă din pustiu. Are 2 ocazii să-l ucidă pe Saul, dușmanul lui David, din punctul lui Saul de vedere, dar nu din punctul lui David de vedere. Vedeți? În pustiu, David, care este omul care vede pe Dumnezeu și are acces la prezența lui Dumnezeu without getting warmed up. He's always warmed up, you see? His instrument is always in tune. Instrumentul lui întotdeauna este acordat bine. Și în peșteră, unealta lui este acordată, viața lui spirituală. De ce? Gândiți-vă, în peșteră intră împăratul, oamenii tăi și la dreapta și la stânga, spune, își spiritualizează, dar nu autentic.
See the difference? Cum spiritualizează ei? Împărate, Domnul astăzi îți dă pe dușmanul tău în mâna ta. E gata. Lasă-mă să-l omor. Dar omul este în tun cu Dumnezeu, are legătura cu Dumnezeu. Și ce spune împăratul? Hei, sfătuitorii mei, că în mulțimea sfetnicilor este înțelepciune, acești sfetnici ai mei îmi vreau binele. Haide, Doamne, îți mulțumesc că mi l-ai dat în mână, că punem tot felul de semne. Dar semnul este o încercare pentru David, ca Dumnezeu să vadă dacă David și dacă, mai ales pentru David să vadă dacă David chiar este omul după inima lui Dumnezeu. Și ce spune David? Bravo? Nu. Să mă ferească Dumnezeu să mă ating de unsul lui. Ce face? Când îi taie colțul hainei, what happens to his hands? This is David, come on! David doesn't shake. Mâinile lui David este un războinic viteaz, se confruntă cu Goliat când era treaz și piatra și praștia nu tremură în mâna lui. Îi spune lui Goliat, cine te crezi tu, filistianule, să vii împotriva Domnului? Tu vii împotriva mea cu sabie și cu suliță, dar eu vin în numele Domnului. That's spirituality. And then Saul doarme. Nu este atent și îi tremură mâna. Nu că nu-l putea omorî, dar îi tremură mâna pentru că he didn't feel quite right about doing what he did. Pustiu. Are altă ocazie. Masadul antic evreiesc era compus de David și de Abishai. It's like the 007s. A superior version of the CIA, the spies, the assassins, as it would be. Și David îi spune, când Saul îl urmărește, David întreabă pe războinicii lui viteji, cine vrea să vină cu mine în tabăra lui Saul de seară? Când doarme. It's a suicide mission. Dar nu pentru omul lui Dumnezeu. Și voluntar este fratele tânăr al lui Ioab, Abishai. Merge cu el în această tabără și Dumnezeu trimite un somn adânc peste Abner. Abner era un soldat vrednic. You didn't mess with Abner. Abner era cineva care nu dormea când împăratul Saul dormea. Abner era generalul armatei lui Saul. Abner avea cauza, era și rudenie cu Saul, dar avea cauza lui Saul pe inimă. Și Abner sfărâie de-a binelea. Și David cu Abishai sunt la capul lui Saul. Și Abishai îi spune lui David, he tells him, he says, listen, împărate, odată iau sulița și o înfing în Saul și gata. He's done. Ai avut o șansă înainte, ai ratat-o, înțeleg cu spiritualitatea ta. Dar acum Dumnezeu ți l-a dat din nou în mână. Lasă-mă pe mine, nu trebuie tu, că am văzut că îți tremură mâna înainte. Lasă-mă pe mine, o lovitură și gata, Saul. Ce spune? Nu. De ce? Că asta înseamnă că eu iau lucrurile în mâna mea și nu las ca Dumnezeu să lucreze cum vrea El. Și din punctul uman ratează a doua șansă
de a fi împărat înainte de vremea lui Dumnezeu. Înainte de vremea lui Dumnezeu. Dar stai, au trecut 10 ani de zile, Davide, ai fost uns de 12 ani de zile, Davide, cât să aștepți că îmbătrânești, mai omule? It's ok. Dumnezeul meu este suficient de tare și înțelept să mă pună când vrea El. Și dacă nu vrea El, ferească-mă Dumnezeu pe mine să mă pun eu. Prezent. Dar versetul 7, spunând, mi s-a sub fața de întristare, am îmbătrânit din pricina tuturor celor ce mă prigonesc. Vorbește despre un alt capitol în viața lui David, că atunci când fuga era de Saul, era tânăr și voinic. David spune mai departe, fie că va muri de cauze naturale, fie că va muri în bătălie, dar Dumnezeu va lucra la vremea lui. Și Saul, cu adevărat, împreună cu fiul său Ionatan, moare în bătălie. Și David este pus împărat. It's the days of glory. Mută împărăția de la David, după ce este împărat la Hebron, mută împărăția de acolo la orașul Ierusalim. Un oraș care fiecare a gândit că nu-i vrednic de nimica, dar a fost ales de Dumnezeu și de împăratul David. And he makes a city out of it. And he's good. But in the city, you kind of lose your spirituality sometimes. În confort, parcă ești comod și uiți de Dumnezeu. Și în momentul când împărații trebuia să meargă la luptă, David stă acasă și îi trimite pe Ioab, generalul lui, ca să lupte războaiele Domnului, când David trebuia să meargă. Și știți toți din dumneavoastră istoria păcatului cu Batșeba și cu Urie. Și îmbătrânește David. He's no longer as strong as he once was. Părul bălai devine păr cărunt. Bogăția părului slăbește. Puterea slăbește. Și fiul lui, Absalom, începe complotul împotriva lui David. Până la o fază finală, soldații lui, generalii lui și Ioab și Abishai spune, împărate, copilul ăsta tău face zarvă, nu-l disciplinezi, nu faci ceva. Și David nu acționează. Dar scrie și spune că mi s-a subt fața de întristare. Cum poți să fii spiritual când fiul tău te persecută? Cum poți să fii spiritual când fiul tău te vorbește de rău? Cum poți să fii spiritual când el încearcă să-ți ia viața ta, copilul tău care a ieșit din tine? Do you see these emotions? Mi-ar fi greu să vorbim Domnului despre astfel de lucruri. Dar David spune, Doamne, mi se supe fața de întristare, am îmbătrânit cu zilele, sunt terminat. Și într-o bună zi aude vestea despre care s-a temut, că fiul său este pus împărat la Hebron. Fiul său deja vine înspre Ierusalim. You get it? Fiul său cu Israel, cu poporul care înainte striga, Saul și-a omorât miile, iar David zecile de mii. Acest fiu a fost atât de manipulant în care a reușit să convingă pe o mare parte din Israel să vină împotriva lui David și să îl omoare. Abishai, Ioab spune, împărate, haide la bătaie.
Acum să vedem spiritualitate. David, what are you doing? Are you going to fight? Or are you going to run? Are you going to be accused of being a sissy and a chicken and not standing up for what's right? E fiul tău, disciplinează-l! Și ce face David? Singurul lucru care știe să facă, să aruncă pe brațele Domnului. Cum? David, Domnul este cu tine, bate-te și să dovedești, nu. Când și numai un pictor cred că ar putea picta poza aceasta. David își ia oamenii de război, oameni cu experiență, oameni puternici, care abia așteaptă să primească ordinul pentru bătălie. Și David în mijloc, Abișai pe o parte, Ioab pe cealaltă parte, și cu capul plecat, coboară dealul Ierusalimului. Acesta nu este un psalm al urcării ca ceilalți, ci este un psalm al smereniei și umilinței. Și David merge înapoi în pustiu. Pentru că în pustiu a avut o spiritualitate diferită. În pustiu l-a văzut, a fost crescut de Domnul. În pustiu are o experiență deosebită cu Dumnezeu și ca atare David fuge înspre pustiu de fiul său. Lasă Ierusalimul, orașul stabilit, casa construită, tot, lasă. Și vine numit de oamenii lui David un câine și îl blastămă pe David. Tu, om plin de sânge, primești ce ți se cuvine, căci numai sânge ai căutat din partea vieții lui Saul. Asta a fost spălat la minte de-a binelea. Și ce spune David? Abișai spune, lasă-mă să-i tai capul. Now, do you see? Acestea nu sunt cuvinte care spuse doar să fie într-o formă poetică, frumoasă. Acestea sunt cuvintele care vorbesc despre spiritualitatea internă a împăratului lui David. This is real life spirituality. The way it works out in the marketplace. Ce se întâmplă? David spune, nu. Poate că Domnul l-a pus să blesteme pe David. Do you see that he never lost touch? Vedeți că nu a pierdut legătura împăratul David cu Dumnezeu nici chiar în criză, nici chiar când fiul lui vine împotriva lui? Doi din preoți încearcă să îl încurajeze pe David. Și când iasă din Ierusalim, vin ei cu ceva care era simbolul prezenței Domnului. La David. Cu chivotul. Că cine avea chivotul, avea prezența Domnului și trebuia să aibă câștig de cauză. Și ce spune David? Bravo băieți! Haideți! He says, duceți-vă înapoi. Și aici se arată un om care este care are o spiritualitate adevărată, care recunoaște prezentul și este realist în ce privește prezentul. Vine înaintea acestor doi preoți și spune, poate, parafrazez, poate că Domnul va îngădui să vin înapoi, să văd chivotul acesta și să mă bucur. Chivotul în care înainte a jucat David. Nu că nu a avut valoare chivotul în ochii lui, ba da, a avut valoare. Dar, totodată spune,
Iar dacă nu mai își află plăcerea în mine, să facă cu mine ce va voi El. Spirituality. Doamne, am fost în pustiu, am fost în oraș, în anumite instanțe m-am făcut de cap în oraș. I don't know, God. Poate nu mai sunt omul care am fost. Poate nu mai sunt vrednic să fiu împărat, nu că vrednicia este în mine, dar poate nu mai mă vrei. Și, Doamne, încă nu aud glasul, că de multe ori nu-mi vorbește așa. Dar, Doamne, dacă eu mă lupt împotriva fiului meu, poate că voi câștiga, poate că nu, nu știu. Dar dacă eu o iau la fugă, îți dau ție ocazia să decizi. Și eu voi vedea dacă mai ai nevoie de mine ca și împărat. Dear friends, I think that was the biggest test of David's life. Goliat este o fază preliminară. Saul este o fază preliminară. Saul 1, Saul 2. Pocăința din Psalmul 51 este o fază preliminară. Faza încercării împăratului David este în momentul acela când oamenii spune: auzi, lasă-mă să iau în mâinile mele lucrurile acestea, și David spune: nu, ferească-mă Dumnezeu să fiu în o poziție în care Dumnezeu nu mă vrea. Și eu cred în puterea și în suveranitatea lui Dumnezeu să mă scape chiar din gheara morții. Versetul 3, prima parte. Sufletul îmi este îngrozit de tot. Versetul 2, mă ofilesc. Versetul 2, îmi tremură, nu mâna, îmi tremură oasele. This is fear. Real spirituality opens up to God în orice context al vieții și păstrează legătura cu Dumnezeu în orice circumstanță din viață, dar, iubiților, spiritualitatea adevărată este sinceră cu Dumnezeu în ceea ce simte, în ceea ce este și în ceea prin care trece persoana respectivă. Și dacă nu avem calitatea aceasta, nu mă interesează cum arătăm, nu suntem spirituali după cuvântul sfânt al lui Dumnezeu. De multe ori este atât de greu să fim autentici chiar în rugăciunile noastre. Ne este groază să admitem lucruri în inima noastră. We're scared to explore what's there. Ne este frică să spunem ceea ce știm că este acolo. Și dacă nu ne putem deschide pentru noi și dacă nu suntem sinceri cu noi când ne uităm în oglindă, să vedem cine este persoana care stă în oglindă, cum putem să ne rugăm? Și, iubiților, dacă nu suntem sinceri cu noi și cu Dumnezeu în rugăciune, cum putem să comunicăm în familie? You see? Cum putem să spunem soțului, soției? Cum putem să spunem părinților? Cum putem să comunicăm cu copiii noștri lucrurile reale care le simțim și care trebuiesc comunicate pentru a ne califica ca și oameni autentici? Ca să avem o spiritualitate autentică, dacă ne este frică să vorbim, dacă ne este frică să exprimăm gândurile noastre reale, cum putem să fim sinceri înaintea comunității? Și atunci ce se întâmplă? We come to church and we're a bunch of fakers. And we're a bunch of hypocrites. Venim la biserică și devenim niște falși profesionali sau profesioniști, cum se spune? Profesioniști.
știm să mascăm, știm să ne acoperim și credem că aceasta este normal. Și atunci nu-i mirare de ce ne trebuie 4 ore să be in the mood. E normal să adormim. E normal să, deși prezența Domnului este aici, e normal să nu o simțim. De ce? Pentru că nu suntem pe unda corectă. Unda corectă, unda falsității nu ne aduce legătura cu Dumnezeu în veci. Tu cauți ca adevărul să fie în adâncul inimii, spune David în Psalmul 51, versetul 6. Ia, David, ca tare spune adevărul, ca tare comunică real. Și, iubiților, sensul acesta de falsitate profesională o transmitem copiilor noștri. Doamne, în ce privește spiritualitatea autentică, dă-ne harul să fim realiști în ce privește prezentul. Apoi, ca să fim spirituali și să avem o spiritualitate autentică, după Scriptură, după Cartea Sfântă, o altă calitate importantă este că trebuie să ne asumăm responsabilitate pentru acțiunile noastre. Trebuie să ne asumăm responsabilitate. We have to accept responsibility for our actions. Nu putem fi oameni spirituali, după Biblie, dacă nu ne acceptăm responsabilitatea nu ne asumăm responsabilitatea pentru traiul nostru și pentru viața noastră. Versetul 1 din textul nostru recunoaște împăratul David și de fapt cu asta începe. Isn't that great? După ce, înainte de a-și vărsa amarul inimii și a se deschide înaintea lui Dumnezeu, this guy is great. Recunoaște că he deserves it. Recunoaște nevoia de a fi corectat. Spiritualitatea adevărată în a-și asuma responsabilitatea recunoaște nevoia de a fi corectat. Observați în versetul 1 cuvintele următoare. Mustrare. Nu spune că nu merit mustrare. Este cineva aici care nu merită mustrare? Eu cred că toți merităm. Urgie. Este cineva aici care nu merită urgia lui Dumnezeu? Noi toți ne-am rătăcit, toți căutam calea noastră, noi toți ca niște oi ne-am rătăcit. Nici unul din noi nu merită mila și îndurarea lui Dumnezeu. Ce merităm? Urgia, mânia lui Dumnezeu. Al patrulea termen, mânie. Doamne, ești supărat pe mine, înțeleg. Da, Doamne, știu că eu înainte am spus că eram băiat cu minte, am avut toate aceste lucruri, dar știi ce? Chiar în faptele mele făcute în neprihănire, spun eu, faptele mele bune făcute înaintea Ta sunt ca o haină murdară, ca o haină murdară înaintea lui Dumnezeu. Pedepsire. Doamne, înțeleg, prin Natan m-ai spus aceste lucruri, dar, Doamne, te rog, în pedepsirea Ta, I acknowledge, I deserve it. În pedepsirea Ta, ești Dumnezeu, ai milă de mine, Doamne, că știu că mai bine să cad în mâinile lui Dumnezeu decât în mâinile oamenilor. De ce? Pentru că la Dumnezeu este milă, har și îndurare.
Când Moise a căutat să vadă fața ta, Doamne, arată-mi prezența ta. Ce a făcut Domnul? I-a ascuns, i-a acoperit fața și a trecut cu spatele înaintea lui și ce a văzut Moise? Doamne, Tu ești un Dumnezeu îndurător și plin de milă și de îndurare. În păcatul nostru, în problema noastră, în greșelile vieții noastre, iubiților, dacă n-ar fi pentru mila și îndurarea lui Dumnezeu, care dintre noi, vă întreb, am putea sta în picioare? Ca atare, să nu ne fie rușine, să nu ne fie greu să venim înaintea lui Dumnezeu asumându-ne responsabilitatea pentru ceea ce se întâmplă în viața noastră, să credem că merităm mai mult și mai bine. Nu, merităm mai rău și merităm mai multă din mânia lui Dumnezeu. Spiritualitatea adevărată, iubiților, nu pune vina pe alții. Tendința lumii moderne este să punem vina pe alții, pe biserică, pe părinți, pe soți, pe partenerul de viață, pe copii, pe șef, pe vreme, pe orice. But we just want to evade responsibility. De ce ai primit nota 3? Rar să auzi un copil spunând, am tras chiulul și n-am învățat. Întotdeauna e vina profesorului. E un arab, domnule, nu vorbește bine engleză, dar te-ai pregătit, ai citit cartea înainte de școală, ai mers la orele de meditație cu profesorul care le are afișate acolo? Nu. Ia-du cartea încoace. Și nici nu a fost deschisă niciodată. Dar e vina profesorului. În casele noastre, niciodată, parcă fugim de responsabilitate. Iubiților, spiritualitatea autentică nu pune vina pe alții, ci spiritualitatea autentică se uită în viața lui și când se uită în viața lui, chiar dacă se vede bine, și Doamne, dă să ne vedem bine, să fie bine. Și ce face împăratul David în rugăciunea lui? Psalmul 139, care este din nou un psalm deosebit de frumos și de profetic, conclude cu rugăciunea următoare: cercetează-mă, Dumnezeule, și cunoaște-mi inima. Încearcă-mă și cunoaște-mi gândurile, că din gânduri vin acțiuni. Vezi dacă sunt pe o cale rea și du-mă pe calea veșniciei. Asta e rugăciunea unei persoane care vrea să-și asume responsabilitate pentru viață. Iubiților, do you see? Vedeți cum dacă nu vrem să ne asumăm responsabilitate pentru acțiunile noastre, nu putem fi spirituali. You see, these are reflexes. Acestea sunt lucruri care trebuie învățate într-o formă în care vin natural. Ca și condusul mașinii cu schimbător de viteză. Conduce cineva cu schimbător de viteză aici? Da. Când am învățat să conduc cu schimbător de viteză, m-am trezit cu o mașină și habar n-am avut cum să conduc cu schimbător de viteză. Și după ce s-a oprit de vreo 10 ori, m-am dat seama că trebuie ambreiajul și să o bagi în a prima, în a doua, în a treia. Numai transmisia aia săracă, cât o suferit. Ei, pentru o lună de zile, când mergeam cu mașina, în mintea mea, spuneam, 1, ambreiaj, 2, 3, trebuia să mă uit acolo.
Păi, dragilor, cred că mașina mea m-a ținut mai mulți ani de zile. Păi, după câteva luni de zile, I could be in my sleep and change. Auzeam motorul și știam că trebuie să schimb. Nu mă mai uitam la RPMs. Și a fost un simț. De ce? Venea ceva, era parte din mine transmisia aceea. Ambreiajul acela. True spirituality, ca pentru David, devine parte din cine suntem noi ca și persoane. Știm că nu merge cu fofărlica, cu Dumnezeu. Știm că trebuie să ne deschidem înaintea lui Dumnezeu, să-i comunicăm toate. Și în toate rugăciunea noastră, Doamne, stai un pic, eu m-am rugat așa, dar Doamne, în rugăciunea mea, la concluzie, voia Ta să se facă. Și dacă Tu vrei să-mi răspunzi la rugăciune, slăvit să fie numele Tău. Și dacă Tu îmi răspunzi la rugăciune, prin faptul că spui, nu, Leonard, Tu trebuie să te schimbi, nu el. Nu-ți schimbi circumstanța din viața ta, ci schimbi forma în care tu privești circumstanța din viața ta. Atunci să spun, slăvit să fie Domnul. But that takes spirituality. You can't be fake. You can't be a hypocrite and have that. You can't fake that. You can put on a suit and a tie and have a good haircut and look like a good Pentecostal Christian. Yes, you could. That can be faked. This can't be faked. This is authentic. This is the Bible. This is Scripture. This is our text. This is acesta este textul nostru, textul antic care ne vorbește, deși a fost scris 3-4 mii de ani în urmă. Este un text care este relevant pentru anul 2015, pentru poporul care este și se află în casa Domnului. Un alt lucru care trebuie să existe în viața noastră, dacă dorim ca să practicăm, să învățăm și să fim persoane spirituale în sensul real, biblic al cuvântului, este că persoana spirituală întotdeauna își recunoaște neputința. You acknowledge your lack of ability and your total dependence upon God. Își recunoaște neputința și dependența totală de Dumnezeu. Observați ce spune David în versetul 2. Cu ce deschide versetul 2, David? Cere milă din partea lui Dumnezeu. Care este rugăciunea lui? Ai milă de mine, Doamne. Can anybody here pray that? Is that rocket science? You have to have a college degree to pray that? Știe David căci rezolvarea problemei lui nu stă în cine este David în primul rând, ci stă în cine este Dumnezeu în primul rând. Și Dumnezeu este un Dumnezeu care este plin de milă și de îndurare. Doamne, Tu nu ceri jertfe. Ce cere Domnul? Domnul este acel care, dacă nu cere jertfe, este acel care nu disprețuiește o inimă zdrobită, mâhnită, zdrobită, smerită. Tot în rugăciunea și în cântarea lui David. David era împărat, dar nu spune, Doamne, sunt împăratul lui Israel. Nu spune, Doamne, am luptat războaiele Tale. Is that what it says? No. Era un om talentat, ca și poet, ca și împărat. Psalmistul în 78 vorbește despre David că l-ai scos de la oi să pască turma poporului tău și a păscut-o with a skillful hand. A avut o mână talentată.
a avut un grai binecuvântat de Dumnezeu, dar nu se încrede în acestea. Nu se încrede în bani. Iubiților, David nu s-a încrezut nici chiar în spiritualitatea lui. Deși e nevoie să o avem, that's not what you trust when you come to God. Ca să fii să ai o spiritualitate adevărată, iubiților, trebuie să recunoaștem incapacitatea noastră de a face orice lucru bun și să depindem de un singur lucru, de mila și de îndurarea lui Dumnezeu. Ca și reflex în noi. Nu că nu facem fapte bune. Nu că nu suntem oameni spirituali, nu că nu le avem aceste calități, dar deși le avem, this is not what gets us to heaven. This is not what gets us brownie points in God's eyes. Dumnezeu, prin natură, este un Dumnezeu care iartă, care acoperă fără de legea. Și pentru aceasta, iubiților, l-a trimis pe Domnul Iisus Hristos. În versetul 3, permiteți-mi să citesc: sufletul mi este îngrozit de tot și Tu, Doamne, până când vei zăbovi să te înduri de mine? Întoarce-te, Doamne, izbăvește-mi sufletul, mântuiește-mă pentru că sunt cine sunt? De ce să mă mântuiești? Pentru cine ești Tu, Doamne? Și ești un Dumnezeu plin de îndurare. Asta înseamnă să ne aruncăm pe brațele Domnului, să depindem de El, să ne încredem doar în El. El este soluția noastră. You see, it's not that tough. Authentic spirituality is seeing your present station in life and the context in which you live as it is. It's coming to God and recognizing and accepting responsibility for where you are and not blaming others. It's depending upon His grace. And then one of my favorites, una din favoritele mele, spiritualitatea adevărată, așa cum este spusă și expusă în acest psalm, întotdeauna știe că Domnul ascultă, pentru că spiritualitatea adevărată îl cunoaște pe Dumnezeu. You know. Iubiților, dacă cineva la servici de 10 ani de zile n-a întârziat niciodată, you know that person. Dacă cumva trebuia să fie la 9 la servici și 9:30 și nu la servici, te îngrijorezi. De ce? Pentru că știi că de 10 ani de zile a fost și spui a trebuit să se întâmple ceva. Cunoști caracterul acelei persoane. David este acel care cunoaște pe Dumnezeu. Versetul 8 spune: depărtați-vă de la mine toți cei ce faceți răul. După ce își varsă inima către Dumnezeu, și apoi ce spune? De ce? Căci Domnul a auzit glasul plângerii mele. For the Lord has heard the voice of my weeping. David, how do you know? How do you know that? Well, dacă David ar fi aici, ne-ar spune o poveste, o istorie din viața lui, să ne explice cum știe. Și ce ne-ar spune? Ar spune: dragilor, țineți minte că în viața mea de tânăr, în 1 Samuel, dacă întoarcem, când Israelul era în criză,
Și când David a venit în tabăra unde erau frații lui, să vadă, să cerceteze și să vadă ce face și ce se întâmplă acolo, versetul 32 din 1 Samuel, capitolul 17, spune în felul următor. David a zis lui Saul: nimeni să nu-și piardă niciodată nădejdea din pricina filisteanului acestuia. Robul tău va merge să se bată cu el. King, you guys are in crisis. Împărate, tu nu ai curajul. Nu i-a spus asta, nici nu a intenționat aceasta. Frații mei nu au curajul, nimeni nu are curajul. Dar auzi, știi ce? Take it easy, relax. It's under control. I'll go. How can he say that? Well, împăratul îi cere curriculum vitae, rezumeu. David, cum adică? Ce pregătire ai tu să mergi acolo? Că trebuie să mă acopăr spatele. Nu pot trimite un copil plăpând de 17-20 de ani să se lupte cu ăsta în care toată armata Domnului nu este în stare să ia un pas. Toți tremură și tu nu tremuri. Care e rezumatul lui David? Rezumatul lui David e, stai un pic, împărate. You see, when I was a kid, când eram eu copil și am compus salmi, la câmp te mai plictisești. Dar știi ce am făcut eu? Am ales niște pietri și am avut praștea mea și am pus ținta acolo. Lovit. De ce? Că un păstor are nevoie de piatră și de praștie. Că atunci când vine animalul sălbatic, să fie în stare să iei pistolul ca și un glonț și să puște. And there was no gunpowder then. And there wasn't a lot of armory either. Dar David a știut să aleagă pietri și a știut să țintească la perfecțiune. Și spune, Saul i-a zis lui David: nu poți să te duci să te bați cu filisteanul acesta, căci tu ești un copil și el este un om războinic din tinerețea lui. David a zis lui Saul: robul tău păștea oile tatălui său și când un leu sau un urs venea să ia una din oi din turmă, alergam după el și loveam. Punct ochit, punct țintit. Și dacă cumva se ridica împotriva mea, nu? Alergam după el, loveam și îl smulgeam din oaia din gură. Și dacă se ridica împotriva mea, îl apucam de falcă și loveam și îl omoram. That's his resume. O rugăciune ascultată. De ce? Pentru că inima lui căuta oile care erau în criză, în necaz, în durere și atacate. Astea sunt cuvintele lui David. De ce? Pentru că a recunoscut că Dumnezeu îi ascultă rugăciunea. That's phase A. B. Versetul 45. Acum, bazat pe experiența lui David cu Dumnezeu, bazat pe rugăciunea ascultată înainte de David, de Dumnezeu, a lui David, versetul 45, acum nu mai vorbește lui Saul, ci acum vorbește filisteanului. Și la filistean îi spune: tu vii împotriva mea cu sabie, cu suliță și cu pavăză, iar eu vin împotriva ta în numele Domnului oștirilor, în numele Dumnezeului oștirii lui Israel, pe care l-ai ocărât, pe care ai ocărât-o. You see, he has
are legătura aceasta, spiritualitatea are legătura cu Dumnezeu și știe. Astăzi, Domnul te va da în mâinile mele, te voi doborî și îți voi tăia capul. Astăzi vor da stăvirurile taberei filistenilor, păsărilor cerului și fiarelor pământului. Și tot pământul va ști că Israel are un Dumnezeu. How do you do this? How do you know that God is with you? How do you know? You just know. You just know. Știi că ești sincer înaintea lui Dumnezeu. Știi că ce ai în inimă comunici cu Dumnezeu. Ai o legătură constantă cu Dumnezeu. Doamne, sunt amărât din calea afară. Doamne, nu merit, dar uite-te, ai milă de mine. Nu m-ai răspuns 1 an, 2, 3, 4, 10, dar Doamne, nu m-am pierdut legătura cu Tine. Este în fiecare zi, în fiecare dimineață. Mă rog, non-stop. Doamne, înaintea Ta nu mă dau drept altul. Recunosc vina mea, recunosc nevoia mea. Doamne, nu depind de spiritualitatea mea, nu depind de pocăința mea, nu depind de cine sunt eu în primul rând, ci depind de cine ești Tu. Și ca atare, iubiților, când mă plec pe genunchi, I have an audience. And God is my audience. I perform for one. And that's for Him. My life is viewed and exposed to God alone. In Christ alone, I place my trust. And Christ is not a force. Christ is not a concept. Christ is a person. Christ is God Almighty. Este Iisus Hristos în care îmi pun nădejdea. El îmi spune că ori de câte ori îl chem, El este prezent, este acolo, slăvit să fie numele Lui. Cum știu? Pentru că El m-a promis. Spirituality. Isn't spirituality beautiful? Nu este spiritualitatea ceva care ar trebui căutat mai mult de poporul Domnului? Atunci, iubiților, haideți să începem să practicăm. E adevărat, întâi vom fi stângaci. Transmisia va scârței un pic. Va trebui ajustări. Dar de când m-am uitat în Sfânta Carte și în Psalmi și în viața lui David, care este viața, în afară de viața Domnului Iisus Hristos, cea mai dezvoltată pentru un scop în Scriptură, am început să mă simt mai acasă cu spiritualitatea adevărată, biblică, care nu are un termen a fi românesc sau a fi american, ci a fi biblic. Doamne, ajută-ne ca să ne uităm în Sfântul Tău cuvânt. Că de aceea apostolii, botezați proaspăt de Duhul Sfânt, au stăruit în învățătura apostolilor, în legătura frățească, în frângerea pâinii și în rugăciune. Pentru că rugăciunea noastră trebuie să fie informată de cuvântul sfânt al lui Dumnezeu. Altfel mintea o ia raznă. Try to pray the Psalms. Deschideți Sfânta Carte, citiți Psalmul și rugați-vă potrivit cu ceea ce vă îndeamnă Domnul din Psalmi. Că sunt cuvinte garantate, inspirate, pline de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Și atunci vom învăța o spiritualitate adevărată. Doamne, întărește-mă pe mine și pe casa mea și pe poporul Tău întreg
în a fi plăcuți înaintea ta, având o spiritualitate care te onorează pe tine. Amin. Slăvit să fie Domnul! Asta dimineața îl întrebam pe fratele Leonard dacă are un text sau se folosește de textul nostru și spunea că are vreo 3, însă nu știa care să-l predice, de unde. Și zic, Domnul să te călăuzească acolo unde trebuie. Dacă lipsește ceva bisericilor noastre, în vremea noastră, este o spiritualitate autentică. Zilele trecute la lucru vorbeam cu un coleg și îi spuneam exact lucrul acesta. Zic, Kevin, când eram noi în România, zic că creștini acolo, evanghelici, penticostali, baptiști, erau autentici. De ce? Pentru că trebuia să plătească un preț. Sau nimeni nu plătea prețul acesta dacă era fake. Sau erau autentici. Și mă rog ca Domnul să ne ajute să rămânem autentici. Să din nefericire am venit în America și aici am întâlnit o altă spiritualitate. Nu generală, însă în mare parte. Suntem spirituali, suntem duhovnicești la biserică. Când cântă muzica, când bat tobele, vine harul. Harul trebuie să fie, fraților, întotdeauna. Atunci când ne rugăm, atunci când cântăm și atunci când ascultăm. Harul nu-l facem noi, harul ne este dat de sus. Oameni autentici atunci când ne rugăm. Miercuri a fost un frate la noi, fratele Dumitrașcu Mihai, de la Galați. Predica foarte frumos, care ați fost aici, au fost mai mulți frați și îmi părea bine să fie într-o duminică, însă a trebuit să plece Friday. Am discutat multe lucruri cu el și mi-a dat 2 cărți, practic una, dar în 2 limbi, în engleză și în românească. A făcut o carte de catecheză. Și m-am uitat prin ea și sunt foarte bune și vreau să o folosim și noi la catecheză, când o să avem catecheză cu cei care se botează. M-am uitat printre ea și vorbea, printre altele, de rugăciune. Rugăciunea Domnului Iisus Hristos, rugăciunea personală, rugăciunea în comun și spunea, atunci când ne rugăm în comun, trebuie să ne rugăm toți la un unison. Amin? Ce nu strigăm unul mai tare decât celălalt și cel lângă mine nu se poate să se roage. Să arătăm o spiritualitate autentică. Doamne, ajută-ne la aceasta. Să învățăm să fim niște oameni așa cum vrea Dumnezeu. Cu adevărat spirituali. Vedeți pe David? Omul acesta a fost un om spiritual. Putea să se răzbune, putea să facă răul la Saul, însă când a ajuns împărat, după fuga lui, a ajuns împărat. Și după ce a ajuns împărat, ce a spus acum să take care of casa lui Saul, nu? Ea s-a spus, mai este cineva din casa lui Saul ca să mă port cu el, cu o bunătate, ca bunătatea lui Dumnezeu. Da, aceasta este spiritualitate. Mai este cineva să mă port cu el, cu o bunătate ca lui Dumnezeu, dintre vrăjmașii mei, dintre vrăjmașul meu, Saul? Dacă mai este cineva, aduceți la mine. Va sta la masa mea, va mânca din pâinea mea, din bucatele mele, toată viața lui. Om duhovnicesc. Când Absalom s-a răsculat împotriva lui, a dat ordin lui Ioab. Purtați-vă blând cu tânărul Absalom. El vrea să-mi ia viața. Este fiul meu. Purtați-vă blând. Rog ca Dumnezeu să ne dea o astfel de spiritualitate. Să fim reali, nu fake. Să fim sfinți în casă, în biserică, însă că suntem afară, Doamne feri. Fraților, ne-am obișnuit să fim spirituali la nivel emoțional. Vedeți, Domnul Iisus stă de vorbă cu femeia samariteană
Și ea pune o întrebare. Unde este locul să ne închinăm Domnului? Voi ziceți la Ierusalim, noi pe muntele acesta. Și Domnul Iisus i-a spus, știți ce, femeie, vine ceasul și acum a și sosit. Când închinătorii adevărați se vor închina Tatălui în Duh și în adevăr. Pentru că Dumnezeu este Duh. Și cine se închină Lui, se închină în Duh. Mă rog ca Domnul să ne dea acest statut de închinători în Duh. Nu doar la nivel emoțional. Adevărați închinători sunt acei care se închină în Duh. Doamne, lasă Duhul Tău peste noi. Și ajută-ne ca să devenim autentici în slujire. Haideți să ne rugăm în picioare cu toții și să cerem în rugăciunea noastră exact lucrul acesta, ca Dumnezeu să ne ajute pe fiecare să devenim niște credincioși autentici, așa cum vrea El. Și El poate să facă lucrul acesta, El poate să ne transforme, să ne facă plăcuți voii Lui. Cu toții ne rugăm Domnului și mulțumim Domnului pentru serviciul din această dimineață. Amin. Doamne, venim înaintea Ta. Și în această dimineață Te slăvim pe Tine și Te binecuvântăm și